Bună și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi ne vom juca acest joc interesant și vom încerca să ajungem până în vârful turnului. Să încep. Deci prima oară o să urcăm pe aici. După cum vedeți, nu am pe energie jocul ăsta. Dacă mi-ajunge ca pe la final energiei, nu voi mai putea continua. E un hobby foarte interesant ăsta. Adică bine, nu e hobby, e un traseu foarte interesant. Vedeți, aici este... Aici... cum să zic... E câtă energie mai am. Și trebuie să încerc să ajung până... să zic mai... așa... la un anumit checkpoint. Deja când ajunge cam pe la 20 o să înceapă să mă avertizeze că nu mai am multă energie, dar nu e problemă, deoarece imediat ajung. Vedeți, deja îmi pui pe energia, dar imediat ce voi ajunge, adică acum, mi se va reîncărca energia. Putem, de exemplu, se vede că mi se încarcă, vedeți aici 12, 14, 15. Ne putem da pe rând și să dormim. După cum vedeți, mi s-a reîncărcat bateria 90 ceva și vom încerca să ajungem la următoarea etapă, cum să zic, la următorul loc din ăsta unde vom avea pauză. Se pare că ne-a prins și o ploaie urâtă, dar sperăm să se sfârșească. Bine, am mai avansat, aproape am ajuns, după cum vedeți. Energia mi mai scade, dar sperăm să ne ajungă până în vârf. Bine, până în vârf, că mai luăm pauze până să ajungem aici. Acest joc va deveni din ce în ce mai greu, cele mai puține etape. Uitați că deja mi se scade energia. M-am mai jucat, recunosc. Da. La un moment dat vom avea două sirene ca să ne sprijinim de ele și va fi... Wow! Cred că urmează chiar după asta, da. Vedeți? Nu știu dacă le vedeți. În fine. Și aici puteți să dați pe... și să dormiți până vă încarcă înapoi 100%. Bun, mi s-a încărcat bateria. Stai, nu știu ce cu timpul ăsta, dar în fine. Am crezut că o să se îmbunătățească vremea, dar de jos după ce frumos se pare că e inundat. Da. Da. Bun, care vrem să nu mă dea de la început. Mi-am pus parașuta. S-a durmat turnul. Vai. Eu nu știu că se poate urma în halul ăsta. Uitați. S-a dărâmat aici tot turnul. Nu știu dacă mai e în siguranță să stau pe aici, dar uitați, vestea bună este că vremea s-a înrăutățit. A revenit. Uitați aici, timpul este că 14 minute avem să urcăm. Așa că ne vom relua aventura, ne vom pune și un rucsac și vom continua. Mai am foarte puțin, după cum vedeți acolo. Nu știu exact cu câte etape m-a dat în urmă, dar sper că nu cu multe. Poate numai cu 2, 3, nu știu. Poate numai cu una. Vedem. Și iată că am mai înaintat
You have bine, n-am apucat să citesc, da. Energia mea nu este ok, dar acum ajungem. Gata. Și haideți să vă arăt o chestie. Cred că după asta vom ajunge la sirene. De exemplu, dacă vreți să fiți mai animation pe jocul ăsta, puteți să mergeți aici. Și cred că era... Și dați pe sit 5. Uitați, sit 5. Nu. Da, sit 5. În fine. Și vom aștepta până ne se încarcă energia. Cred că nu m-a lăsat din prima pe sit 5, că... Da, acum, de exemplu... Mă bagă, cred că nu am uitat etapă sau m-a apăsat ceva bine, nu știu. Aproape mi s-a încărcat. Am revenit cu energia încărcată. Sperăm să nu mai întâlnesc probleme. Și să pot continua să ajung cât mai departe până la final. Uitați, aproape am ajuns la acele sirene. Nu până în vârf, că mai avem câteva etape până în vârf. Energia mea a ajuns mai bine ca și data trecută, deci am crezut că bateria o să-mi ajungă mai ok ca și data trecută, dar a fost ceva pe moment. Am ajuns aici, vorbeam de aceste sirene, ca să nu știu ce mi-a luat aici. Ciocolată, super. Ne vedem după ce mi se încarcă bateria. O să mai țin ciocolată din asta la mine, că m-a ajutat să îmi încarc mai repede bateria. Uitați, un șoim. Exact ce ziceam, că la un moment dat o să se vadă inundat jos. Nici măcar nu se mai vede locul unde am păpusit. Este ceva... Dar nu știu ce are șoimul ăla cu mine. Sau dacă e șoim, măcar. Da. Mai avem mult aici, parcă a fost mai... Șoim cu minte. Șoim cu minte, ok? Oh my god. Oh my god. Ne revedem după ce trimit. Scrieți-mi în comentarii ce-i pasărea asta. Șoim, nu-i șoim, că de-abia am scăpat de ea. Mi-a luat un pic și de viață, dar se pare că vom ajunge direct în vârf. Și aici cred că mergem și apăsăm că să îl dărâmăm sau nu știu ce facem aici. În fine, și cum am zis, nu știu dacă am promis, nu știu. În fine, vom urca chiar în vârf de tot și ne vom parașuta. Am ajuns în vârf de tot într-un final. Nu mai am pus. Nu m-am pun la să aterizez mai ok. Că nu vreau să... Bun, și cam acesta a fost videoclipul de astăzi. Să vă abonați, să dați like și sper că v-a plăcut. Pa, pa!